Bun, de salut la toată lumea. Eu sunt Andrei și astăzi încep o nouă serie. Seria fiind de Minecraft Survival. Probabil vă întrebați de ce n-am mai postat. Și na. Păi, eu n-am mai postat pentru că am avut calculatorul ceva stricat, nu mergea bine Windows-ul, mergea foarte greu și i-am zis să reinstalez Windows-ul. L-am reinstalat și când am încercat să recuperez ce am avut tot, n-am recuperat chiar tot, mapele de la Minecraft nu le aveam, nu mai aveam chestii, muzică, alte chestii, jocuri, anumite jocuri și cum așa nu mai pot continua seria de Take It. Așa că încep o nouă serie de Minecraft Survival în care vor fi multe construcții, multe chestii. Na, cam atât am avut să vă spun. Așa. Așa. Creăm mapa. Asta e a doua încercare în care încerc să filmez, pentru că prima încercare nu mi-a ieșit cum, nu s-a filmat, nu știu ce chestii și na. Uite, văd că ne-am spawnat undeva lângă apă. Așa, deșert, un fel de junglă sau, ba da, e junglă. E junglă. Ce-i cu astea? What the hell? Chestul ăla, mă. Da, uitasem de chestul ăla. Uite și un măr. Chestul ăla, chestul ăla. Bonus chestul. Așa. Și joc cu textura Idon Power. Da. Așa, trebuie să iau lemn. Am ceva lemn, dar de fapt am lemn, pentru ce mai trebuie. Am 25. Așa. Lag, achievement, stupid, lag, așa. Așa. Pump pickaxe, deci n-am nevoie. Și o să mai iau ceva lemn, să mai strâng. Să iau și sugarul ăla de acolo. Să-l întind pe aici. Că o să fac și o fermă de sugar. Și aș vrea să vă spun așa, totuși, știu că probabil vă plăcea seriale de Take It la unii. La unii poate nu. Nu știu. Așa. Cum a zis, seria de Take It nu va continua. Dar a început și poate mă întrebați de ce nu am început din nou Take It. Păi nu vreau să mai complic chiar cu Take It. Vreau să fac Minecraft simplu, totuși e Minecraft 1.6, vreau să încerc și eu noile chestii. Cu toate că le-am încercat deja, dar vreau să mai încerc oricărei chestii. Vreau să fac construcții. Acolo pe Take It nu erau construcții, erau mașinării, alte chestii. Și na. Ca să o să facem undeva în deșertul ăla. Așa. Sper că vă place skin-ul. Iar în descrierea la acest videoclip, de fapt la toate videoclipurile, o să vă dau un server pe care o să mă găsiți și o să vă dau și numele meu. Pentru că în timpul liber mai joc pe un server de Minecraft cu prietenii, Cătă, Dani și Moon și mai mulți. Așa, și în caz de vreți să jucați, vă apucați acolo, spuneți că v-am adus eu, vă dau și numele meu ca să ziceți cine v-a adus. Și poate primești și ceva pe serverul ăla. Nu știu. Pentru moment, sau câteva zile, credeam că o să mă las de YouTube, dar mi-am revenit și așa, mi-a revenit și uite că a fost o greșeală ce gândeam. Na. Așa, hai azi lemn. Așa, perfect. Dai să iau și ăsta de aici. Că tot am ăsta aici. Așa. Să iau și pe ăsta, hai. Bun. Din partea asta trebuie să iau cactus și ăștia, chiar dacă nu o să am ce face cu el momentan, dar așa. Bun. Cred că o să bag și race minime pentru că eu mă pierd foarte des și cum vreau să fie o serie ceva bazată pe construcții, nu vreau să mă pierd, să-mi pierd casa itemele porcării și dacă mor să nu știu pe unde am murit.
Ăsta e stone, dacă vă întrebați ce e. Așa e de la textură. Dacă e tot stone, dă totuși să le iau, pentru că am nevoie de stone. Cobblestone, de fapt. Stone, cobblestone, tot aia. Așa. Dați-mi niște cablu de pe aici. Așa. Și chiar cred că voi posta, aștept să fac cam de pe level 24 pe LoL, vreau să fac level 30 și să postez meciuri și o să postez mai mult meciuri ranked. Știu că vă întrebați oare de ce am level 24, dar prima dată ăsta e contul vechi, prima dată contul ăsta l-am pierdut și începusem cu altul. Iar uite că acum l-am găsit câteva zile și am zis să continui pe el. Da, și cum am găsit niște fier, mai sap și pe aici. Așa. Facem și noi niște cobblestone. Așa. Cred că din episodul viitor va apărea și Race Minimap-ul pe serie, deci o să încerc să-l pun. Să-l caut mai întâi și după îl pun. Mai întâi mă... Ce șmecher arată asta. Mai întâi mă duc alea pe acolo să văd ce mai e pe acolo. Poate găsesc vreun cave ceva. Și... Ia să vedem. Dacă iau așa. Și după aia mă duc acolo să-mi fac un chest să mă asigur. Junglă. Da, aici e deșertul. O puțin lag FPS. M-am speriat, credeam că mă duc undeva. Aici nu-i templu, ceva de genul. Bă, ce cu lag FPS-ul ăsta în para mea? Mamă, ce cu FPS lag-ul ăsta? Așa. Să iau și sugrul ăla. Ok. Aici o să-mi fac chest. Deci plantez sugarul ăsta. Plantez aici ca să se facă. Bă, pune-te aici, așa. Așa, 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 așa. Așa, bun. Aici să fac lemnul ăsta mai întâi de jungle. Crafting table n-am făcut. L-am făcut, dar l-am lăsat acolo. Frumos. Da. Uite căul aici. Deci deja suntem asigurați. Dați să iau căul ăla. De fapt, lasă naibii de crafting table. N-am nevoie așa mare de el. Tastatura face fițe. Fac un crafting table. Ăsta e oak și ăsta e jungle, da? Nu știam de ce nu se pune. Așa. Aici crafting table. Aici o să fie un furnace și... Așa. Nu știu de ce se pun două, dar... Mouse, tastatura au ceva. Așa. Cum am zis, mouse și tastatura. Stai că nu se puse bine asta și vreau să-l pun calme. Și... două chesturi. 1, 2. Ce să arată ceva ciudat, dar nu mai ciudat ca ironul ăla. Mâncarea o iau după mine. Și asta. Să mănânc acum. Și după să-mi fac o lopată de piatră. Așa. Luăm piatră. Și începem să minăm. Și începem să minăm.
Și căul ăsta, na. Așa mai la niște lemn. Facem așa. Lopată. Torțe. Așa. Ok. Deci randă de iron. Deci e tare. N-am ce zice. Asta e sens. Care e sensul? Asta e sensul. Și ăsta ce mai că e diferit? Tot la fel. Am că baguri de textură. Uite căul aici. Avem nevoie. Să nu picesem de cap. Bine că asta. Așa. Iau asta. N-am. Ce face cu el? Hai mă. Deja s-a dus pickaxe-ul. Frumos. Nici nu am săpat bine. Da, nu contează acum. E pickaxe, e piatra, n-am ce să zic. Oh. Și chiar nu știu ce să mai zic. O să-l pun la rândă seara asta și mâine dimineața la uploadez. Astăzi fiind cât, ia să văd în cât suntem. În 22 iulie. Și mâine dimineața când trebuie să mă apuc cică de scris. Pentru că trec în clasa 8 și am examene și porcării și trebuie să învăț ca să nu fac prostii la examene și na. Știți și voi cum e. Dacă ați trecut prin clasa 8 -a. Căul aici. Da, deci nu ducem rău cu căulul. O ducem rău cu pickaxe-ul, bă, că și afară se face noapte. Deci o să stau mai mult în mină. Să fac repede pickaxe. Două pickaxe-uri. Paraset spawn point int sa spawn point go point. Bă, știi ceva, stau în mine, nu-mi pasă. Să văd după aia cum se face comanda să căsitez și spawn point-ul, ca să nu mă pierd până bag race minimap. Și mai încolo, de fapt, o să minez off camera, deci sper să vă uitați la fix la partea asta, pentru că o să minez off camera și ce găsesc vă arăt în episodul următor. Pentru că nu vreau să stau un episod să vedeți voi cum minez, cum asta, pentru că e plictisitor și, na, știți și voi cum e. Așa, asta l-am mai pus degeaba, și asta ăsta. Am pus ca să-l sparg. Așa. Dacă vă place textura, o găsiți în descriere. Sper să nu uiți să o pun în descriere. În descriere, cum v-am mai zis, găsiți și serverul. Și dacă vreți să mă ajutați, dar majoritatea aveți cont de LOL, deci cu referale, chestii, dar nu cred că o să facă nimeni. Aveți linkul unde puteți să-mi faceți referale în descriere. V-aș fi foarte recunoscător. Na. Când voi fi mai popular, când o să am mulți subscriberi, o să vă pomenesc în video 100 în 100. Asta vă promit. Și dacă totuși nu aveți cont de LOL și ați vrea să încercați, vă rog să vă faceți cont acum. Așa. Pentru că așa m-am stat și pe mine. Fac bani, mi-au campioni cât mai repede și fac mai repede level pentru că știu joc cu acei campioni sau ceva de gen. Așa. A trecut aproape 20 de minute. Deci
în vreo 5 minute o să închei episodul și o să setez spawn point-ul ăla și o să pun astea. O să pun după episodul la render și na. Totuși aș vrea să încerc ceva. După ce iau grave-ul ăsta idiot. Așa. Bun, dacă tot aici. Bar help. Ia să vedem. Așa. Doar astea. Bar help 2. Give me play. Bar help 3. Spawn point. Așa îi dau set sau cum? Mă rog să mai departe și văd după aia. Îi întreb și pe ăștia ca să nu mă duc la spawn, că după greu mai găsesc locul ăsta. Așa. Avem deja 5 cu 6 fier, 21 căul, pe foarte bine pentru primul episod. Așa. De fapt, știu că am zis că poate sper să așteptați să fac și meciuri ranked în asta, dar cred că o să fac și meciuri normale pentru că chiar am chef să filmez și LOL, am tot vrut să filmez LOL, dar erau meciuri chiar nașpa, picasem cu niște nubi în echipă și nu aveam ce să fac. Și decât să pun video-ul ăla să vedeți nubii aia cum joacă, mai degrabă nu mai pun. Mă duc repede sus, sper să nu fie zombie că n-am sabie. Toate că sunt deșert și pun repede aici tot ce am găsit. Și fac sabie să nu mi-o bătaie. Așa. Ce-am zis? Nu. Boboi. Gura mătii. Da. Foai. O trebuie să stau aici jos. Uite, mi se pare că... Da, o să pot până la căut. Trebuie să stau aici jos și după aia să refac aici. O să refac off camera. Aici stau acum jos că... Na, poate vine vreo unul și mai bubăi pe aici. Așa. Da. Frumos. Da, deci înainte să vă zic, a trecut și timpul, timerul s-a sunat. Cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Eu am fost Andrei, nu uitați un like, comment, subscribe, share la prieteni. Dacă vreți să vă uitați și prin descriere și vedeți, am pus, sper să pun acolo textura serverul de Minecraft unde mă găsiți pe mine și linkul de la referral unde mă puteți ajuta. Cam atât pentru astăzi, eu am fost Andrei și vă spun bye bye.